1 ori 1 ar fi 2. Fă, ești gata? Pentru plimbare, mă, prostul, ai uitat? Da. Dar nu pot, că tot încerc să rețin căcatul ăsta și nu știu. Păi dacă ai nevoie să înveți tot asta, ai nevoie de vitamine. Vitamine? Bici, cum merge lucrarea? Cum e? E foarte greu. Efectiv mă străduiesc și nu înțeleg nimic. Bă, nu te descuraja. Îți vom încuraja memoria cu niște vitamine. Da, și tu îmi zici de vitamine. Păi cine dracu ți-a mai spus? Titar Ionescu. Ok. Vitaminele sunt cele mai necesare. Există 3 tipuri. De exemplu, ajută vederea și creșterea până la 2 metri. Vitamina C protejează microbii. Protejează. De obicei oamenii iau vitamine de la lactate, lapte, orez, pești, asta. Dar dacă persoana are fructofobie sau legumefobie, doctorii le recomandă aceste căcaturi vitamine. Haribo. Bun, găsește niște frugănecte și legume. Și fructe de pădure au multe vitamine. Nu mai știu limba română. Vai, dacă te catrafuse am! Bici, nu te gândi! Îți vom îmbunătăți memoria cu fructe, nu cu bula. Și o să rețin memoria. Adică tabla mulțirii. Bun. Să zice că sunt 3 cerește pe lângă legume. Mănâncă. Deci, întrebarea este, câte cirești a mâncat Tom? Nu știu. Excuse me? Am zis nu știu, fă. Încearcă să nu mergi sâmburii. 1! Exactly! Înseamnă că 3 ori 5 egal 16. Acum întrebarea mea. Micul Tom a mâncat 6 mere. Asta e simplu, 3 ori 6 egal 6. De unde știu că 3 ori 6 egal 6? Prostule, ca să știi răspunsul trebuie să mănânci astea. Le au vitamina E de la vacă. Merge ca la catarete. Poftim și mazăre cu lapte. Unde e laptele? 3 ori 5 egal 4. Cât este 6 ori 7? Nu știu. Dă dracu de... Doamne, dacă mănânc, fac mâncare aici, mâncare fobie. Vai, stomacul meu digera asta pe secundă. Asta e tosă, nu mai pot să mănânc. Mănâncă ca o vitamina Q. Dar nu pot să rețin mulțirea cu 9. Bine, te ajut eu, handicapatule. Trebuia să fac asta de la început. Ca să mulțești 2 ori 3, trebuie să mulțești să aduni 2. Este foarte greu să mulțești cu 9. Durează foarte mult să aduni atâta. De aceea la școală încerci să înveți radicalii. Dar pentru că există o metodă fără să înveți asta fără macale și calculator, te voi ajuta cum să 3 ori 9. Întinde-ți mâinile sub masă și în spatele tău. Numără până la 3 și pune în jos. Ce vedem aici? 2 acolo în stânga sunt 2, iar în dreapta sunt 7. 2 and 7 egal răspunsul 27. Ai înțeles, fă? Extraordinar. Hai un exemplu. 7 ori 9. Aici avem 6, iar aici avem 3. 63 răspuns. Nu știu de ce dracu am zis 36. Bitch! Ai mâncat toate catrafuzele astea de Paști? Păi tu mi-ai spus, mami, să le mănânc. Tocmai din cauza asta ți-am luat căcaturile astea de la farmacie Inimic Atena. Nu știu, fă. Puține. Nu-s puține, durează până mâine. Poftim una cu gust de clementină. Are gust de căca. Mai bine decât o ceapă sau apă. Poți să mai iau una? Nu știu că le menca pe toate dacă ai putea, handicapatule. De ce nu le-am trântit? Păi am mai văzut asta la Cati acasă. Ok, că tot veni vorba de tabla mulțirii, astăzi să vedem cum stai cu memoria împuțită. Să zicem că tu și Caseana luați o vitamină mâine. Deci, câte vitamine veți lua ziua de ieri? 4 cu 5...
1. Bravo! Handicapatule! Vitaminele-s de căcat. Adevărat?